Salutare bun și bine v-am regăsit în serie. Astăzi ne vom juca Stumble Guys și da, îmi cer scuze că n-am mai postat, n-am avut chef, nu știam ce să postez și tot felul de chestii, dar astăzi am revenit din nou cu un video pe canal. Astăzi ne vom juca Stumble Guys, dar stai că am uitat. Scuzați-mă dacă vedeți în pixeli, nu știu de ce am pixeli. Da, am făcut 200 de coroane. Am muncit aici. Ignorați-mi numele. Stați, ăla că să culeg. Doamne, nu să culeg. Stai că n-am cum. N-am cum să apăs pe ecran. Ok, stai. Bă, n-am cum. Stați, ăla. Ok, nu știam ce doamne era, așa că mi-am dat din nou gen. Am dat reset. Stați, ăla că stai. Îl pot întoarce pe ăsta. Nici nu cred că știam că îl pot întoarce. În fine, nu mai contează. Da. Astăzi o să vreau să strângem la acest video 4 like-uri. Dacă puteți. Bă, da. Deja mi-o tras. Asta e partea 2. Na, mă. He, nu mai e nemerit. Bă. Bă. Bă, cine are telefonul, bre? Bă, nu știu dacă ați văzut. Uite, face asta în continuu. Bă! Bă, m-au hackuit ăștia. Bă, dacă m-au hackuit eu mă joc altceva. Schimb canalul. Bă, m-au hackuit ăștia. Bă, nu spune că m-au hackuit, că eu am muncit mult la ăsta. La contul meu. Să nu o spui. Nu, da, e foarte tare că îți dă pumnul gratis. Da, nu vreau să respawnez, că așa eu nu-s mai bun. Fără spărare. Da. Da. Bă, ăștia l-au copiat pe ăla din Brawl Stars, stai că am uitat. Bă, ăștia au făcut skin cu Oli, cu El Primo și cu Poco. Ăștia au copiat caracterele din Brawl Stars, Stumble Guys-ul. L-au copiat pe Poco, El Primo și Oli. Bă, frate, ce copiatori. Ia uite-l pe Oli. Ia uite-l pe vericul meu. Bravo, mie. Bă, frate, m-am oprit degeaba. Să sperăm că nu o să mai facă. Dacă o să mai facă aia odată, o să mă joc alt joc. Pentru că cred că m-a hackuit ăia. M-a hackuit cineva neapărat, cred că pe cont. Altfel nu mi-explic. Și o să mă enerveze la masă. Dacă da, mi-am făcut. După meciul ăsta ne jucăm altceva, băieți. Și fete, cred că se uit și fetele la mine fără spărare. Foto. Mă duc aici. Oh! Nu spune că pierdem. Bă, dacă pierdem, nu e bună. Am dat de 2 ori jump în aer. Opa, dropa, copa. Și bam! Nu mi-a mers. Bam! Primus! Sunt Primus! Primus Octopus. Hai, bă, hai!
Hai mă, știu că poți. Și bine m-am câștigat, mă! Primul win cu coroană, am 210 coroane acum. Să sperăm că nu o să mai hăcuiască nimeni contul. Pentru că am pixeli pe jocul ăsta. Mi se vede ecranul băguit. Nu cred că e de la telefon, cred că m-a hăcuit cineva, da? Fără spărare. Înainte de toate, vreau să fac ceva. Bă, ce nu m-a luat la friend? Augusta, n-am apucat bine să citesc. Am fix 100 de astea. De astea galbene. Fără spărare. Fără spărare dacă tu citesc. Asta cred că e preferatul meu. Ia. Dacă fac asta în continuu, oare ce se întâmplă? Da. Fără spărare. Cred că am zis asta de 1000 de ori, dar nu contează. Și hai să schimbăm jocul în 3, 2, 1 și... Am intrat direct pe Nulls Brawl cu tot felul de mutații pe Brawl Stars. Bine, și pe Brawl Stars s-au băgat mutații, doar că eu n-am apucat să le prind prea repede. Dar s-au băgat tot felul de mutații foarte faine și chiar mi-a plăcut că au făcut surpriza asta Supercell pentru noi, deci da. Scuzați-mă dacă tușesc în continuu, de fapt fix asta fac, dar na. Și chit aici. Simt că o să câștigăm neapărat cu echipa asta, pentru că este una dintre a doua echipă a mea preferată. Prima echipă preferată a mea este Colt pe 2. Doar că de data asta o să fie kitul pe 2 și hai să vedem meciul. Bun, să revenim. Deci, acest videoclip cred că va fi de 12 minute, pentru că nu prea cred că am timp. Bine, mai mult nu cred că am chef, dar dacă și ia Shelly, mă sparge. Uite la ce fac eu. Mă rupe pe felie. Fugiți, bear! Vine FBI-ul! Mai bine bă, nu. Ce mă enervează. Miau. Bam! Da, o să mor. Da, era pur și simplu. Dar foarte fain că au băgat ultimați infinite. Nu ultimați infinite, gadgeturi infinite. Na, ia de aici. Ia de aici. Dar rămas de... Am vrut să zic că bate, dar na. Nu prea mi-a ieșit schema, da. Se mai întâmplă, sunt prost uneori, dar na, nu mai contează. Bine, hai să lungim și o să fie videoclipul de de 16 minute. Ca să lungim o leacă, să fie mai interesant. Bam! Mor! Fără spărare. Dacă fac chestii care vă enervează. Bine, scrie că frumos, bun, simplu. Și vine dintr-o dată asta la tine. Ce faci? Mori. Eu sunt toxic. Da, da. Și acum vin eu la și el o să mă omoare, că-i Feng, că-i Hank. Feng, Doamne, Hank, Feng, faceți chestii. Frank, Hank, Feng.
dai. Să dai. Că de nu dau eu superul. Uite până așa. Cred că nu sunt buș. Și nu e bună. Da, bravo, bre! Fix aici ce-ai găsit locul. Da, ești toxică. Hai să mai vedem dacă ești toxică acum cu Daina. Da. Ignorați faptul că sunt nervos mie să... Of. În 5 minute trebuie să închidem. Na. Nu știu de ce filmez acest videoclip seara, dar na. Are fame. Și mă rupe cu bătaia. Da. Fugiți, bă! Fără spărare. Ca urlu. Și ori mă vede dacă dau dislike. O să fiu mort. Sau probabil că nu. Sparing. O zau. Hai. Hai mă dacă ai tupeu. Hai ne jucăm. Sau ce faci? Apoi tu mă ghicești pe mine. Se pare că mă ghicești. Nu prea mult. Da. Ca să nu fiu prea toxic, dar nici prea rău, o să dau emoji că plâng. În loc să dau emoji de dislike, ca să nu fiu nici toxic, dar nici gen să-i las în pace. Of, de ce mă bag eu pe el când știu că nu pot să-l omor? Acum sar pe el cu super. Plan nefăcut. De fapt, făcut. Nefăcut. Eu urăsc eu toxicii care spawnează în continuu cu autoaim. Ce-mi puțin. Ia că se speria că fac 2 jump-uri. Te rog eu, mă lasă-mi, give me a chance, please, please. De ce ești toxic? Pentru că sunt eu prost. De asta. Sunt sigur că de asta. De ce? Bă, deci, când ies să-mi scadă, îmi scade câte 30 de trofee. Și când ies să primesc doar 5. Apoi ce e asta? Eu be like. Nu o să mai folosesc acest emoji, pentru că nu vreau să fiu toxic. Eu ce fac după 2 milisecunde? Nu-i vina mea că sunt nervos. Hopa! Atac surpriză!
Da. Doamne, spune să-ți iei Piper, că omor în milisecundă. Mor. Stai că acum cu Daina îl mor. Eu mai mult de 2 jump-uri nu știu să fac. Drop sau drop de mare, cum vreți voi să-i spuneți. Știe 4 să facă. Dar doar uneori, când iese prea bun. Cu Daina. Da, într-un minut să închidem. Bine, dar nu o să închid fix la 16 minute. O să vă stau, ce credeam că vine acum. Uai, tu să nu te pui cu Daina, că-ți trage o dinamită în cap. Culmea e că nimica nu nimeresc. Da, bravo, Mi. Dar bine că cu ăsta te nimeresc. Te rog, ai milă. Bine, mă! Bine, mă! Bine, frate, ce bine e! Sunt prea bun, frate, sunt prea bun! Bun, și dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați pe butonul de like și revedem data viitoare. Pa!